Atunci când spui Jidani, Unchiul Sam, spurcăciuni de la Bruxelles, gunoaie, că nu poți să le numești politicieni, atunci ai pus-o. Ai pus-o cu P mare. Ești inamicul numărul 1. Tu nu ai dreptul să gândești. Tu nu ai dreptul să spui așa ceva. Ești cenzurat. De fapt, cenzura este de mult. Asta este o dictatură democratică. Asta este. Însă, noi, cei care gândim, nu aia vaccinați, că aia sunt în plus. Aia sunt victime. Deci nu te poți baza pe aia. Cu aia mori în linia întâi. De fapt, se și duc în linia întâi. Că Mucușor, bufonul de la Cotroșeni și idiotul ăla de Bolovan, aia deja au ruinat România. Nu de vină ei. De vină este poporul că acceptă, că îi tolerează. Și când genunchează în fața lor. Nu mai accepta, nu mai fi sclavul lor, că ai născut liber, nu sclav.